Iau dedicație pentru Medianca Brunețica și pentru Maria Șefata și pentru Avârdeni. M-am obișnuit cu tine și nu știu dacă mi-e bine. Știu doar că inima mea nu bate fără a ta. Distanța-i mare, dar iubirea mea e și mai mare. Și gelozia mă doare când te știu că ești departe, dar să te las nu se mai poate. Îmi doresc ca viața mea cu tine să o împart la fel și inima. Vreau să o țin lângă a ta, chiar de mare distanța. Vă pupăm!